Vreau să-mi spuneți ce v-a impresionat cel mai mult în lecția trecută. Mă bucur că ați făcut lecția cu soția mea, că Năstică, asta e tema iubită, Năstică, tema legământului și sunt sigur că ați avut o lecție foarte interesantă. Vreți să-mi spuneți care sunt lucrurile care v-au impresionat în lecția trecută despre legământul cel avramic? Davidic, îmi cer scuze. Pe mine m-a impresionat cel mai mult legământul dintre David și Ionatan. Legământul dintre David și Ionatan, care a fost un legământ pe vecie. Pe mine m-a impresionat foarte mult că chiar dacă după asta copilul lui David s-a comportat și ei cumva, adică strămoșii după David, s-au comportat cumva, au făcut rău ce este înaintea Domnului, Domnul totuși, din cauza la legământul ăsta, nu a pierdut sămânța lui David. Asta foarte mult m-a impresionat. Bunătatea lui Dumnezeu. Credincioșia lui Dumnezeu, cum merge până la urmă. Adică foarte. Exact. Nu, dar și David, în lecția de azi învățăm căderea lui David, cădere groaznică, da? Care urmează să o discutăm azi. Și totuși legământul lui Dumnezeu a rămas și a stat în picioare. Așa. Mai vrea cineva să ne mai spună lucrurile care l-au impresionat, lucruri care v-au făcut să vă gândiți în timpul săptămânii, v-ați amintit de ele, v-ați cugetat la ele, cumva le-ați pus alături de voi, le-ați... Și legământul lui Dumnezeu cu David, care l-a făcut la fel. Deci acesta a fost punctul forte, să zic așa, că da, Dumnezeu și-a ținut cuvântul în orice situație în ceea ce l-a privit pe David. Corect. Corect, corect. Și asta încă o dată arată că Dumnezeu nu își încalcă niciodată promisiune. Așa. Bine, vom merge în lecția următoare. Și Lenuța, vreau să te rog să aduci pe ecran. Pe ecran fișierul cel al Lenuța. Da, mulțumesc mult. Și... lecția de azi este o lecție interesantă, grea și grea în sens de adevărurile care trebuie să primite și mai ales grea când e vorba de aplicat adevărurile, este de aici. Grea în termen de aplicare. De ce? Pentru că oamenilor le este rușine să-și recunoască păcatele. Lor le este rușine să se pocăiască, le este rușine să mărturisească. Toți oamenii sunt tentați să creadă că ei sunt unicii păcătoși, că așa cum au făcut ei, nu au mai făcut nimeni și că asta le va aduce o totală discreditare. Asta este încă o înșelăciune pe care o face, o aduce păcatul în viața omului. Cu toate că știe omul teoretic că toți păcătuiesc, dar când el păcătuiește, parcă îi pare că păcatul lui e așa de grav, că dacă va fi mărturisit, el e pierdut. Toți păcătuiesc, dar nu toți se pocăiesc. Noi vom vedea în lecția aceasta de azi cum lucrează păcatul în viața oamenilor. Vom vedea câteva exemple, dar foarte ușor le vom putea aplica apoi în viața noastră. Vom vedea cum lucrează păcatul, cum înșală păcatul, cum robește păcatul. Dar numai decât vom vedea și cum a fost la cei care s-au pocăit și cei care nu s-au pocăit, cei care și-au mărturisit păcatele și cei ce nu și-au mărturisit păcatele. Îi vom vedea și pe unii, îi vom vedea și pe alții. De asta, haideți să facem trei colonițe. Trei colonițe, Lenuța. De să punem un titlu întâi. Titlul lecției de noastre va fi acțiunile și consecințele păcatului. Acțiunile și consecințele păcatului. Da. Și facem un tabel din trei colonițe. Așa, un tabel din trei colonițe. Dar vreau să vă amintesc, dragii mei, lecția noastră va fi interesantă și folositoare dacă participăm toți la discuții.
Dacă nu participăm toți la discuții și eu trebuie să într-un rol de predicator aici și să vă predic, nu o să fie chiar efectul care vrem noi să-l avem. Asta este o lecție în care noi discutăm. De asta, în primul rând, vreau ca să fie activi liderii grupelor de studiu biblic. Dați o pildă vrednică de urmat la cei care sunt în grupele voastre. Vreau să contribuiți cu gânduri de preț, cu descoperirile voastre din Cuvântul lui Dumnezeu. De asemenea, pe toți acei care ați studiat acasă cursul, vă rog, care ați completat lecția în manual, vă rog să fiți atenți ca să participați, să contribuiți cu descoperirile voastre, că așa noi ne îmbogățim unii pe alții când aducem descoperirile noastre aici. Ce am descoperit în Cuvântul lui Dumnezeu? Cei care nu ați studiat încă lecția acasă, n-ați completat în manual, iată, noi avem toți așa un manual și noi am lucrat în manual. Cei care nu ați completat încă în manual, vreau să vă rogați să ascultați doar, ascultați toată discuția noastră și pentru lecția următoare de acum veți completa lecția în manual și veți putea și voi participa cu noi la discuții la lecția următoare. Deci, în prima coloniță vom face o analiză a păcatului lui Hanun. Păcatul lui Hanun. Ca, poți să pui în paranteze capitolul 10, că despre el este scris în capitolul 10. Capitolul 10 din 2 Samuel. Capitolul 10. Așa, capitolul 10. În colonița a doua vom privi la păcatul lui David. Și vom analiza păcatul lui David. Așa, păcatul lui David. Și asta e capitolul 11. Vom privi tot ce este în capitolul 11. Spre deosebire de Hanun, David s-a pocăit. De asta, în următoarea, în a treia coloniță, vom privi la pocăința lui David, capitolul 12. Pocăința lui David. Capitolul 12. Așa. Bine, eu pun o întrebare la capitol și noi cu voi discutăm. Oricine știe răspunsul, ne dă răspunsul la întrebarea aceea. Și așa noi facem lecția. V-am zis, toți împreună o facem lecția interesantă când participăm și discutăm toți. Bun, începem. Prima întrebare. Lenuța, tu scrii răspunsul și doar lucrurile cheie. Nu trebuie neapărat să scrii punct cu punct tot ce discutăm noi aici. Ideile cheie le pui aici când noi discutăm. Începem. Prima întrebare este, în ce constă păcatul ăsta lui Hanun? Ce păcat a făcut? Ce păcat a făcut Hanun? Cine poate să explice? Da, Mașa? Hanun a interpretat greșit intențiile lui David atunci când el a trimis slujitorii lui să-l mângâie pentru moartea tatălui său. Și el a ascultat de oamenii care erau în jurul lui și au spus că ei au dat ideea că ei n-au venit să-l mângâie pentru moartea tatălui său, ci ca să cerceteze țara și să-i poată cuceri. Și, bun, asta încă nu-i păcat nimic. Păcatul că în urma acestei judecăți greșite, să zicem așa, el s-a purtat foarte urât și a batjocorit pe oamenii care au venit din partea lui David și le-a ras bărbile și le-a tăiat hainele de la până la brâu. Și le-a făcut o mare rușine astfel acestor bărbați care au venit la el din partea lui David. I-a batjocorit pe soli. Soli lui David. Deci batjocorindu-i pe soli, de fapt, cine l-a batjocorit? Pe David. Pe David, normal, când i-a batjocorit pe soli, el l-a batjocorit pe David și în persoana lui David a batjocorit tot Israelul și l-a batjocorit pe Dumnezeu, nu? Așa, deci păcatul lui a fost grav. Ce l-a făcut pe Hanun să păcătuiască? Fiți atenți la asta. Ce l-a făcut pe Hanun să păcătuiască? Căpeteniile, ceea ce au sugerat căpeteniile. Au ascultat un sfat de la oameni nepotriviți, să zicem așa. Băi, da, te gândești cum nepotrivit. Căpetenia oștirii, ministrul apărării. Ministrul apărării care a fost la tatăl lui. Deci ăsta nu e un oarecare, nu? Ăsta nu este un, nu știu cum, un moș de pe stradă care l-a chemat să-i spună două cuvinte la ureche. Nu, ăsta e căpetenia oștirii. Căpetenia oștirii, om cu mare influență, politician cu influență, cu experiență, el i-a dat sfatul ăsta. Iată, l-a ascultat de sfatul unui politician cu experiență, cu influență și iată în ce l-a aruncat politicianul ăsta pe el. Deci, cred că politicianul ăsta, vorbind în termeni moderni,
Dar tatălui Hanun a fost un om înțelept. Tatălui Hanun a reușit să zidească o prietenie trainică cu David, așa încât David a hotărât să-l mângâie pe copilul lui, pe Hanun. Ce consecințe au adus păcatele lui Hanun și pentru cine au fost consecințele? Gândiți-vă în numai în limitele capitolului 10. Gândiți-vă până la capitolul 12. 10, 11, 12. Gândiți-vă la Hanun. Care au fost consecințele? Hai să încercăm să le punem aici în lista noastră. Au pierdut războiul ăsta, primul care, sau nu știu, cum prima luptă, ca să zic așa, care s-au adunat și pe sirieni și au vrut să lupte împotriva lui David. Deci au pierdut. Apoi, în capitolul 12, spune că toată țara lui Amon, adică toate cetățile le-au cucerit și încă foarte... au luat chiar și pe împărat, au luat cununa împărătească, dacă să ne uităm. Deci toată țara a fost cucerită, toate cetățile au fost cucerite, toată țara, oamenii groaznici, oamenii, cum s-a terminat totul? Vă amintiți sfârșitul capitolului 12, te îngrozești? Ce spune? Da, prin ferestrăi au tras. Rași prin ferestrăi, groaznic, deci ce a fost? A fost un război lung, nu? Cât a ținut un război cam lung a fost acolo. Dar, deci tocmai asta era supărarea evreilor, că... Și războiul a fost lung, încă vă amintiți, Hanun a plătit mult, a plătit să-i aducă pe sirieni, pe alții, ați văzut ce sume acolo enorme a dat, mercenari, mii serios de mercenari a plătit, l-a ajutat ceva? Din contră, sirienii s-au retras și au făcut pace cu David. Așa, sirienii s-au retras, a fost și trădat încă. De ce la experiență, care au fost consecințele? Trădare din partea aliaților, banii pierduți. Deci, rând pe rând, vedeți cum au venit consecințele? A pierdut întâi banii, a pierdut cetățile, a pierdut poporul și a pierdut el viața, a pierdut cununa împărătească. A pierdut tot. Și s-a început de la o prostie omenească. De la faptul că a ascultat un sfat prost. Întrebarea mea este... Ce ar fi putut să facă Hanun diferit? Ia, hai să luăm. Puneți-vă în locul lui. Ce ar fi putut face Hanun diferit? Sau altfel zis, cum era înțelept să procedeze Hanun ăsta? Eu cred că un lucru care el ar fi putut să-l facă, să vadă în ce relație a fost tatăl lui cu David. Și cred că asta avea să-i dea o indiciu ce să facă, cum să procedeze. Dar el știa, el era fiul, n-a fost copil mic. El știa, relația asta a fost o relație bună, frumoasă a avut David cu tatăl lui. Vezi, David a vrut să-l mângâie din pricina tatălui. Deci asta îți vorbește ce relație au avut David cu tatăl lui. El știa. Ce ar fi putut face el diferit? Mă gândesc că ar fi putut să pună la o încercare solii ăștia, să-i cerceteze, să-i vadă cu ce intenții au venit. Da, da, ia să pun întrebări. Sau cel puțin pe asta să asigure că ăștia nu pot să cerceteze nimic. Da. Să-i păzească așa ca acest n-ai posibilitate. Exact. Deci nu le arăta lucrurile care el credea că nu trebuie să le arate, nu le arată și pleacă acasă, nu știți. Nu arată ceea ce nu trebuie arătat. Sau invers, arată ceea ce ar fi crezut el că trebuie să le arate. Cineva în casa ta să-ți exprime condoleanță, fie el și un dușman, el trebuie primit. Asta e tot, asta e din toate culturile, asta era primul lucru care trebuia făcut. Corect, corect, deci trebuia să-i primească, oamenii ăștia au venit și exprime condoleanță, trebuia să-i primească pe oamenii ăștia. Îi trimitea acasă, nu știi încă nimic, nu mergi pe presupuse. Deci, vedeți, el o judecat după niște intenții din inimă. Vă amintiți la 1 Corinteni când am învățat. Nimeni să nu judece după gândurile din inimă presupuse de noi. Că noi nu putem cunoaște gândurile din inimă. Deci să așteptăm până Domnul va scoate la suprafață. Chiar dacă ar fi fost așa, cum eu zis, căpetenia oștirii. Dar nu poți încă, atât timp cât nu s-a întâmplat nimic. Nu poți încă, zice nimic. Amintiți-vă lui David când, cum se numea cetatea aceea, când s-a dus și a eliberat o cetate și când a întrebat, Doamne, ori să mă dea în mâinile... O să mă dea ăștia în mâinile lui Saul după ce elibera cetatea. Da, o să te dea, zici. Vai! Dar nu le-a făcut nimic. Știind deja că ăștia ori să facă rău împotriva lui, el nu le-a făcut nimic la ăștia.
Pe când, uite cum procedează Hanun, pentru că acela eu dat o presupunere. În baza unei presupuneri care nu-i verificată, nu-i nimic. Ce ar mai fi putut el face? Cel puțin să nu-i batjocurească. Putea să, păi da, să nu-i batjocurească. Putea să nu-i batjocurească, putea să mai întrebe pe oamenii din casa lui, mai erau și alții. Poate mai încerea sfat și de la alții, mai întreba de la alții. Mama lui, alții care îl știu, care au fost martori, care îl știu pe David. El s-ar fi interesant, măi, cine îl știe pe David? E felul lui David de a proceda așa? A fost felul lui David de a proceda cu prietenii lui așa vreodată? Deci trebuia să intereseze, mai proceda David așa cu prietenii lui vreodată, că după ce a murit prietenul, el să-i atace fiul? I-ar fi spus oricine, nu, David nu procedează așa niciodată, David este un om cinstit, nu face el în felul ăsta. Deci, nu, omul ăsta nu s-a verificat cu alții, a ascultat numai de un sfat prost, restul nu s-a mai verificat cu nimeni, cu un sfat bun. Bun, dar vă mai pun încă o întrebare. Hai să zicem, tot aici, tot la ce ar fi putut să facă diferit. Hai să zicem, gata, le-a tăiat bărbile, le-a tăiat hainele, i-a trimis acasă rușinați, de acum știi că David vine la război, aici mai putea ceva face? Aici putea ceva face? Să spocărească, să recunoască ceea ce a făcut, adică în momentul când au venit solii aceștia, spre spunem că el era îndurerat de moartea tatălui său și într-un fel nu era atât de înțelept, era un împărat, adică experiență nouă ca împărat și adică a comis greșeala aceasta, dar important că după asta putea să spocărească, să-și recunoască bine și ducă să împace cu David. Deci putea să meargă să-și ceară iertare de la David, putea să se împace cu David, putea ceva să întreprindă. El n-a întreprins nimic. Atât mai mult că a pus în pericol oastea lor, toată țara și din cauza asta. Reieșind din tot ce ați citit voi, de ce credeți că omul ăsta nu s-a pocăit? El nu s-a pocăit. În fața lui David nu s-a pocăit, în fața lui. Deci te pocăi înseamnă să cer iertare. Dacă am făcut o greșeală, îmi cer iertare, că am făcut o greșeală. De ce credeți că Hanun ăsta nu s-a pocăit? Probabil că i-a fost rușine să se pocăiască și-o dat seama că a văzut că s-a făcut urât lui David. Uh-huh. Și cumva s-a gândit că nu știu ce s-a fi gândit, dar probabil cu un motiv ar fi fost rușine. Altul care ar fi putut să fie? Sau poate nici nu și-a dat seama că a greșit. Poate așa o să fi simțit îndreptățit să facă lucrul acela. Da, mai ales când a văzut că David a atacat, putea să-i zică căpetenia aceea oșterie, iată, vezi cum ți-am zis eu, uite, l-a atacat, atac, da, păi da, stai, dar de ce atac? Atacă pentru cum te-ai purtat tu, nu? A recunoaște vina nu e lucru învățat din fire, adică trebuie să ne obișnuim să recunoaștem, trebuie să învățăm lucrul ăsta. Exact. Dată de fire nu ne vine să recunoaștem. Foarte corect. Trebuie un mare efort ca să recunoști vina. Și apoi cred că omul s-o fi hrănit cu nădejde înșelătoare, că totuși el va câștiga. El până la urmă va câștiga. Vedeți cât de mult a dus războiul ăsta și el credea că el totuși până la urmă va câștiga. Vă amintiți cum procedau și ăștia japonezii la sfârșitul al doilea război mondial? Deci de acum era clar, de acum totul era nu, ăștia vroiau să sacrifice toată națiunea, mor toată națiunea, dar nu capitulează. Deci el nu vroia să capituleze în fața lui David nicicum. Cine da, zine, stic. Pare că contextul era așa, deci domnul la sud era cucerit, țările de la nord erau deja supuse lui David. Da. Și Amon se gândea că el e următor și atunci undeva când o batjocorit slujitorii lui David, s-a gândit să meargă el înainte. Cred că el era foarte conștient că să urmeze război după ce e batjocorit pe ceea. Exact. Deci el s-a crezut mai grozav decât este. Și pare că până în ultimul moment s-a crezut mai grozav decât este. Și s-a văzut nu așa cum este el. Da, și-a crezut că își rezolvă el problemele singur. Da, da. Având mult bani... Da, zi, Adriana.
Da, eu observ aici din... Scuzați, nu știu. Eu observ aici din versetul 6. Amon, el deja și-a făcut armata tot și deja David când a auzit că Amon de-a și-a făcut armata, el atunci a înaintat să vină și el cu un răspuns. Pentru că el i-a spus la cei batjocoriți, rămâneți și până vă crește barba și apoi vă întoarceți. Dar în timpul ăsta Amon a înțeles că el a greșit și el nu s-a pocăit, dar și-a făcut armata, a început scaute din Siria, din Țoba, din toate exact, armata. Exact, și David, la uzul acestor vorbi, spune că s-a gătit și el, a luat cei mai buni vitej. Gătește, după primul pas a fost suficient pentru David. Ceea ce a făcut cu Soli a fost suficient, nu mai trebuia să mai audă că și-a adunat asta armată. Nu, asta au vrut să-l intimideze pe David, să nu vină când și-a adunat armată așa mare, decât acolo spune mii, multe acolo, zeci de mii. De... Nu, pe David nu l-a mai speriat nimic, gata. Deci era hotărât. Bun, Adriana, ai vrut să zici ceva? Probabil că era mândru, după cum vedem. Da! Mândria asta îl chinuia. Toate acțiunile astea oare nu veneau toate din mândrie, de la prima până la ultima? Nu sunt toate o mărturie a mândriei lui? Da, mândria l-a făcut să asculte de un sfat nebun, mândria l-a făcut să persevereze în nebunia lui, mândria l-a făcut să disprețuiască realitatea, să nu se socoată cu realitatea, mândria l-a făcut să nu-și ceară iertare, mândria l-a dus la distrugerea poporului și la distrugerea lui, distrugerea totală a lui și a poporului. Hai să vă pun acum următoarea întrebare, ultima aici, și trecem la următorul capitol. Ce lecții înveți din cazul lui Hanun? Învățăm noi niște lecții de aici. Trebuie să tragem niște lecții de aici. Să nu judecă de a cunoaște bine lucrurile. Să nu judecă de a cunoaște. Când am îndoieli, cercetez, dar nu fac prostii, da? Da. Și dacă am făcut o prostie, trebuie să-mi recunosc prostia și să încerc să o îndrept. Corect. Și rapid să-mi cer iertare, repede, îmi cer iertare, opresc. Da? Finalul oricărei lupte o decide Domnul. Să nu iau decizii așa serioase prea devreme, adică un pic dacă o veste am primit cum în cazul lui Hanun, să mai aștept un pic, să mai zăbovesc cu decizii de astea științe. Da. Mă gândesc la decizia care trebuie să o iau, adică eu exact. Așa. Să fiu atent ce sfaturi ascult și totdeauna să încerc să păstrez relațiile, nu să le prin deciziile sau lucrurile care le fac să distrug relațiile, pentru că am văzut că David cu tatălui au avut o relație bună, erau prieteni. Deci printr-o decizie de asta prostească, el practic de viață sau... Foarte corect. Bun, mergem la capitolul următor. Păcatul lui David. Păcatul lui David. Mergem la următoarea coloniță, Lenuța. Și prima întrebare aici. Ce l-a făcut pe David să păcătuiască? Relaxarea. Relaxarea, zice Ion. Da? Prea mult timp liber. Prea mult timp liber. Relaxarea, prea mult pentru timp liber. Că... S-au plictisit pentru că zice că deci, cum zice? Că s-au plimbat după amiază spre seară, David s-a sculat de pe pat și pe când se plimba pe acoperiș. Mm-hmm. Deci s-au plictisit și eu zic, hai să fac ceva și s-au dus la plimbare. Da, mai spune că nu-și face responsabilitățile. Deci împăratul trebuia să fie în fruntea poporului, să duc războaiele Domnului. Exact. La versetul 1 spune, în anul următor, pe vremea când porneau împărații la război, David a trimis pe Ioab cu slujitorii lui și el rămâne acasă. Da, deci el avea îndreptățirii, că avea oameni foarte puternici, nu?
Ioab îl vedem că e foarte experimentat. Ioab are problemele lui, care o să le vedem mai târziu. Le-am văzut deja până aici, o să le vedem mai târziu. L-am văzut cum a procedat cu cum îi zice, Abner, am văzut. Probleme grave are el. Dar în ceea ce ține de războinic, de căpetenii, de oștiri, el e foarte experimentat și bun. Duce războaiele minunat. L-ați văzut cum face. Deci are oameni responsabili, oamenii își fac responsabilitățile, are cu încredința, lucrurile merg bine la David acum. Acum lucrurile s-au așezat toate la loc. Amintiți de ce a fost până acum? Fugar. Ce a fost până acum? Război, țara divizată. În sfârșit, toată țara e una, unită, bine, toate lucrurile merg bine. Și acum poate s-o culca pe ureche. Da, interesant, la capitolul 12, după ce a fost cucerită, aproape să fie cucerită raba, deci Ioab nu a intrat în cetate. Normal trebuia împăratul să fie înfruntea armate și să intre el în cetate. Da, da, l-a chemat... Ioab îl cheamă să vină să intre el, că asta era slujba lui, datoria lui. Foarte drept, foarte drept. Dar încă un lucru cred că ar trebui să-l menționăm aici. Și faptul că tot în relaxarea asta s-a dedat la senzualitate. Avea, el avea, câte femei avea, câte... Deci la capitolul ăsta senzualitate s-a dedat. Și când omul îți dedă la ceva, păi vrea tot mai mult și mai mult și mai mult și nu se mai satură. S-a lăsat ispitit. Da, da, ajungem acolo. Bun. Următoarea întrebare este de ce David nu a putut să reziste acestui păcat sau aceste ispite? Ispitei cu Batșeba. Hai să o luăm cu deamănuntul. De ce David nu a putut rezista ispitei cu Batșeba? Cum credeți? Cred că din start nu a oprit gândul ăsta. Deci când a văzut-o, trebuia din start să oprească. Sau pe fapt că tot s-a relaxat, nu era mintea lui preocupat cu responsabilități, cu nu știu ce avea de făcut, el s-a focusat undeva, poate în altă parte, dacă... Dar cred că undeva, mă gândeam acum ce l-a făcut el să relaxeze, a fost și posibil, mă gândesc eu, și ceea ce a vorbit Dumnezeu la capitolul 7. Deci el avea asigurarea că e pentru veșnicii seminții lui după el și undeva, deci s-a relaxat prea tare pentru că altă dată el era cu tremur. Dar din toată viața lui se pare că asta a fost slăbiciunea lui, femeile. Uh-huh. Dacă ne uităm așa la viața lui, deci el a fost un viteaz, un conducător foarte bun, dar așa se pare că femeile nu pot slăbiciunea lui. Uh-huh. Trebuia să fii conștient de asta și să lupte, ca fiecare din noi. E bine să ne știm slăbiciunile și să veghem. Uh-huh. Cine a ajuns, deja un fel calcă peste oameni. Pentru că afară de cum a procedat cu Urie, care era unul din vitejii lui, vedem că și cum procedează și cu Batșeba. E foarte interesant că când îi spune cine ea, spune că ea e fiica lui Eliam, fără să-i explice cine e Eliam asta. Dar în lista vitejilor lui David este și Eliam, nu numai Urie Hetitul. Și mai mult spune că Eliam, fiul lui, cum îi spune ăsta? Ahimelec. Ahimelec. Mm-hmm. Da. Deci pare că el cunoștea și pe tata fetei și pe soțul ei, dar nu renunță. Da. Numai faptul că cine ea, că-i soția lui Urie și fiica lui Eliam, ar fi trebuit să-l oprească. Hai să vedem cum a progresat păcatul la David. Cum a progresat păcatul, cum a înaintat, cum l-a înșelat, cum l-a înaintat. Hai să încercăm să mărim mersul păcatului la el.
Da, și la Eva. Așa. M-a dat, a văzut. Aha. Deci a văzut-o pe Bathsheba. Da. Pe urmă a poftit. A poftit. Și apoi a luat. Și pe urmă și a urmat consecințele după asta. Stați, până la consecințe mai sunt în ei. Păcatul au ascuns. Ascuns și acoperit cu alt păcat. Ascuns, da. Ascuns. Și ce a făcut următorul? Celălalt a vrut să folosească pe soțul lui Bathsheba, Uri, pe care l-a chemat de la oaste, de la război. Uh-huh. L-a primit bine, l-a îmbătat, uh-huh, da, și l-a trimis acasă. Deci a înșelat, a corupt, l-a înșelat pe ăsta, nu? A recurs la înșelăciuni. A recurs la coruperi, l-a corupt pe ăsta. Interesant este cât de tare omul ăsta. Vă dați, bă, închipuiți, ce mustrare era pentru David să-l vadă că ăsta beat nu s-a dus la soția lui, legitimă-i soția lui, i s-a dat voie, du-te acasă, spală-ți picioarele, fraza asta însemna, du-te acasă și fă dragoste soția ta, asta însemna, înțelegea oricine atunci, asta însemna. Că avea dezlegare de la împărat. În lecția noastră, știți, am văzut că nu, când mergeau la război soldații, nu, era un fel de post, un fel de post al lor, nu întrețineau relații sexuale, pentru ca să fie cât mai grabnică biruință. Acum, avea dezlegare de la împărat, du-te acasă. Ăsta nu, nici măcar, vedeți cât e înțelept ăsta, el nici măcar nu trece două cartiere până la dânsul acasă. Bun, nu stii cu soția, dar du-te măcar, strângi în brațe, să pe soție, strângi în brațe copilașii, bucură-te acolo, ce este. Nu, nu, omul ăsta știe că dacă fac mai mulți pași, trec într-un următorul cartier, nu o să mă mai pot abține și o să merg și o să dorm cu soția. Omul ăsta nu, mă culc aici, lângă pereții, ca să împărătești. Și inclusiv beat, ăsta rămâne tare în integritatea lui. Grozav, grozav exemplu. L-a îmbătat și el beat a ieșit și el așa de hotărât omul ăsta în integritatea lui, că atunci beat s-a culcat acolo. Vă închipuiți ce mustrare era pentru David lucrul ăsta. Ce mustrare. Bun, mai departe ce a fost? L-a corupt? Mai departe? Deoarece Uri nu a făcut cumva ce-a vrut David să facă, i-a trimis o scrisoare lui Ioab, prin care i-a spus, puneți pe Uri în locul cel mai greu al moară și așa a fost. A murit Uri. Deci a murit. Da. Și când a trimis Ioab pe solul acela ca să spui ce s-a întâmplat, i-a zis, dacă David cumva să te mostre pentru cum am luptat, spune că a murit și Uri în Hetit. Și David, ați văzut cum a răspuns? Ioab, da. Eu zic exact ce o să spun. Ioab știa exact ce răspuns o să vină de la David. David, în mod obișnuit, tare îi mustra dacă se apropiau de cetate mai mult decât trebuia. Deci Ioab știa foarte bine. Ați văzut cum eu spus Ioab? Spune-i întâi așa. Și el o să mustră. O să zic, cum? O să aprindă. Cum? Dar voi nu știți. Nu se bagă acolo. Nu se poate așa. Nu se... Cum Ioab îndrezneți să facă? Păi că a murit și Uriah Hititul și atunci, dar ăsta nu mai așteptat. El a zis deodată că a murit și Uriah Hititul, nu mai așteptat până să joace tot jocul ăsta, cum a făcut și Nathan pe urmă. Vă amintiți că v-ați văzut, era o formă lor, interesant. Punea în situația în care tu singur te condamnai pe tine și apoi... Bun. Și gata, s-a trecut tot și David a crezut că în sfârșit s-a încheiat tot. S-a terminat, trăim liniștit de acum înainte bine. Dar mai avem până acolo. Hai să vedem acum cum ar fi putut opri păcatul David la fiecare etapă. Hai să vedem, în mod practic, ce ar fi putut el face pentru a opri. Pentru a opri tot lanțul ăsta groaznic în care se merge aici. Voi vedeți? Ce lanț groaznic aici, unde duci, de unde s-o pornit? S-o pornit la a vedea o femeie de pe acoperiș și termină cu moartea, unui om. Să meargă la luptă, să nu stea acasă. Asta era primul. Trebuia să-și înfrâneze poftele. Așa, deci primul era să rămână la responsabilitățile lui. Asta e lecție pentru noi toți, noi înțelegem asta. Exact. Dacă nu rămânem la responsabilități, ne relaxăm și ne ia senzualitatea deasupra. Deci înseamnă să rămână la responsabilitățile lui.
Când a văzut-o pe Baceba, trebuia să-și întoarcă privirile, să nu stăruiască, să se intereseze. Să-și întoarcă privirile de la ea. Acolo, acolo nu era de ajuns să-și întoarcă privirile. Trebuia să iasă un pic la salerge, un pic prin jurul casei, că doar să întoarci privirea nu e de ajuns la un bărbat. Da. Bun, în cazul lui, fiind împărat, ați văzut că el își lua soții mai multe și dacă era o fată tânără, cum i-a adus-o apoi pe urmă pe Abishag, așa i-a aducea și pe Batsheba, dacă nu era căsătorit. Dacă nu era căsătorit, nu intra în niciun conflict nimic, dacă o lua pe fata asta și se căsătorea și cu ea, o lua să fie una din soții, soțiile lui. Sau nu știu, acolo, că avea și țitoare ce avea el. Bun, fapt este că despre femeia asta i s-a spus că e căsătorită. I s-a spus, nu, el a întrebat cine-i fata, cine-i fata, cine-i femeia. E femeia cu tare, soția lui cu tare, dacă i s-a spus că e căsătorit, care trebuia să fie alegerea corectă atunci? Gata, să oprească, adică da, și-a făcut vreo iluzii, s-a gândit, dar atunci a fost momentul când știa bine. Și mai ales că împărații scriau legea și el știa bine legea lui Dumnezeu, e căsătorită soția lui, gata, eu aici s-a terminat. Gata, o fi femeia frumoasă, foarte frumoasă și el cu gusturi rafinate, că având atâtea femei, gusturi rafinate, dar uite, i-a părut că ceea ce e peste gardă e mai frumos decât tot ce are la casă. Femeile care le avea el se închipui că erau cele mai frumoase femei din Israel acolo. Erau la el. Și... un pic și-a abuzat de puterea lui. Păi nu un pic, mult. Nu un pic, foarte mult. Bun. I s-a spus. El nu s-a oprit aici. O a adus-o. O veni femeia asta. S-a culcat cu ea. După ce s-a culcat cu ea, i-a adus veste că ea e însărcinat. Avea el vreo alegere atunci? Ce ar fi putut să facă atunci? Să facă corect, ca să oprească păcatul atunci. Ce ar fi putut face corect? Să-și recunoască vina atunci. Cum? Să-l cheme pe... Să-l cheme pe Urie acasă și să-i spună care e situația. Să-l cheme pe Urie. Cred că David... De ce, de ce credeți că n-a făcut David asta? De ce nu l-a chemat pe Urie? Că avea să înjosească cumva. Pentru că îi recunoaște așa... La asta. Eu cred că primul lucru care avea să-l facă asta trebuia să meargă la mentorul lui. El avea un mentor. Cine era? Nathan. Nathan. Știi toată lumea. Nathan. Cred că ar fi trebuit să-l cheme pe Nathan și să-i spun Nathan, eu am făcut o prostie mare. Făcut o foarte mare prostie și acum femeia asta e însărcinată. Nathan, ce fac eu? Cum ies eu din încurcătura asta acum? Ce fac eu? Cum să procedez în situația asta? Și cred că Nathan ar fi întrebat de Domnul pentru el. I-ar fi dat răspuns. Cum să procedeze. Dumnezeu aștepta că el se oprește undeva. Poate vine la Dumnezeu undeva să întrebe cum procedezi. Bun, ai făcut prostii, dar te oprești, ceva trebuie să faci, ce faci. Eu fi spus Nathan, măi, cheamă-l pe Uri, te pocăiești la omul ăsta, ai greșit, ai... Nu știu, ce avea să-i spune. Dar, David, care era omul lui Dumnezeu, nu? Un om după placul lui Dumnezeu. Și de fiecare dată îl întreba pe Dumnezeu când mergea la o bătălie sau așa, îl întreba de fiecare dată. De data aceasta, de ce nu l-a întrebat pe Dumnezeu? Cum e mai bine să procedez în cazul ăsta? Sau nu știu, pur și simplu. Foarte corect, Mariana. Foarte corect. Când la lupte am văzut întrebat detalii. Mă duc? Da. Mă duc. Cum merg? Merg pe aici, merg pe acolo, detalii, în detalii le întreba pe Dumnezeu. Deci el nu vine acum la Dumnezeu să întrebe, ai păcătuit, ai greșit, bun, dar vii la Dumnezeu, Doamne, ce să fac acum? Am făcut prostia, dar ce să fac acum? Să mă opresc. Deci să oprea, nu merge mai departe. Bun, nu s-a oprit, l-a chemat pe Urie, a încercat să-l îmbete, să-l trimit acasă, nu a reușit nimic. Atunci îl întreba pe Dumnezeu, vedeți, la orice etapă el putea să oprească, să vină, să întrebe pe Dumnezeu, cum procedează? Cum procedează? Îl întrebe pe Nathan, cum procedează? Nimic, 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 omul nimic nu întreabă. Întrebarea următoare este, ce credeți că era în mintea lui David când făcea toate acestea? Că asta nu e chestia de o secundă, două, trei, știi, care n-ai vegheat. Asta este vorba de luni, de zile, deci vă dați seama, de-am gata copilul să naște, să apropie copilul să nască, asta sunt luni. Luni de zile merg lucrurile. David era,
Eu cred că David era orbit de păcatul lui, pentru că numai când a păcătuit împotriva lui Dumnezeu. Bun, dar dacă era orbit, ce era în mintea lui? Ce gândea el în mintea lui? Gândea că probabil când o luat-o și s-o culcat și deja l-o chemat pe Urii, gândea că acum e prea târziu, da? Poate mă oprem mai înainte, încă mai merge, dar acum e însărcinat. Trebuie să chem să astup cumva. Când o văzut că nu mai poate astupa, se gândea, nu chiar de-am, nu mai știu ce să mai fac, oricum trebuie să o astup, mai e rău să recunosc, adică e prea rușinos, e împărat și haide-am să meargă la așa și să-l omoare pe Urii. Cumva s-a terminat cu asta. El s-a gândit că cumva s-a... Asta e punctul. Dar aici oare David n-a intrat în panică? Deci parcă e nebunit aici David, da, nu? Da. Eu cred că el nici nu realiza ce făcea. Pentru că el fiind un om înțelept, cred că atunci când l-a confruntat Nathan, el putea să vadă pe el, dar el nu se vedea așa. El deja, păcat așa de tare, l-a orbit și deja el nu era în stare să-și analizeze starea lui. La dânsul, el era concentrat pe aceea ca cumva în fața poporului să nu fie șfonat, cum se spune. Pentru că slujitorii lui de-amu spar că tot știa. Acum, fii sigură, cum să nu știi, deci, dar... El undeva... Deci asta e firea păcătoasă a omului. Când el... când la primul păcat... Așa, undeva lasă diavolul să-i pui piciorul în ușă. Și el mai departe, deja nu-i conștient de ce face. El trăia liniștit, el s-a culcat cu Batșeba și el așa liniștit vorbește cu Uri, care e prietenul lui. Unul din cei 37 de viteja lui. Deci foarte, fără niciun stres. Da, întrebarea mea este cu David de altă dată. Da, întrebarea mea este care sunt îndreptățirile lui? Ce își zice el lui? Cum el se îndreptățește pe el? Cum credeți? Ce ar fi fost în capul lui? Ce putea? Știindu-l pe David în tot ce am văzut aici, că noi îl știm, l-am văzut, îl vedem și cum gândește. Care au fost îndreptățirile lui? Cum se îndreptățea el pe el sine? El era obișnuit, o mai luat. Optimista n-a luat. Nu, stai. Da, zice, e adevărat. Zice că a luat-o de la... Bun. Pentru el era ceva obișnuit. Aia nu se revede, bă. Da, e adevărat. Dar Michal e alt caz. Michal a fost soția lui și noi am... M-am gândit așa că de... Nici nu-și vedea păcatul. M-am gândit că din obișnuință, cum era obișnuit. Da. Cred că el a început să-și închipui că dacă e împărat, îi spate orice. Exact. Deci s-a văzut favorit că i-a spus Dumnezeu acolo că el e special, nimănui nu i-a mai fost dat așa o făgăduință, nu? Din lecția trecută ce am văzut? El e favorit. Favorit, dar și favorit fiind, vedem pe urmă ce se întâmplă. Bun. Nu s-a gândit la consecințele care vreau să fie. Deci nu se gândea la consecințe. Da, asta face păcatul. Deci îl amețește pe om că el parcă e rupt de realitate. Da, ultima întrebare aici și trecem la următorul capitol. De ce lucra el în ascuns? Că vedeți, Dumnezeu pe urmă îi spune, tu ai lucrat în ascuns, dar eu voi face tot. De ce lucra el în ascuns? De cine se ascundea el? De ce lucra în ascuns și de cine se ascundea el? Să facă de rușine înaintea oamenilor. Da, știau toți slujitorii lui.
slujitorii lui. Și vă zic, slujitorii lui, ei au adus-o pe Batșeba, ei au dus-o înapoi, ei, de, cum voi credeți, nu știau slujitorii tot, știau slujitorii tot. I-au adus, Batșeba i-a trimis vorbă, că e însărcinat. Cu siguranță știa tot. Zice acum, azi am ascultat istoria cu Traikovski. Deci lumea crede că reprezentanții ONU l-au omorât pe Traikovski și atunci îi spuneau că a fost un accident aviatic și a căzut avionul. Zice, în câmp era un păstor care păștea oile și a văzut când zbura avionul și a văzut când a zbura racheta în avion. El a văzut când racheta a zburat în avion, când a explodat avionul în cer și a căzut jos. Deci omul ăsta le-a spus la toți că așa au fost. Noi, nu, ăștia, zice... Pe urmă ei spuneau că 24 de ore au căutat unde avionul și nu-l găseau. Când ăsta, păstorul a zis, nu e adevărat, eu venit toți când jumătate de oră o găsi tot. Acela au văzut, ei nu știau că este un păstor care îi privește. Și păstorul acela, toate lucrurile au spus așa cum le-a văzut el. Deci cum credeți că în cazul ăsta nu se știa toate lucrurile cum sunt? Da. Da, însăși faptul că i-a trimis vorbă, nu spui cu un bilețel. E trimis vorbă, deci prin cineva o transmis vorbă. Da, da, da. Da. Poate deci, David se bucura de simpatie. Da, zi, Alex. Poate. Da. Și cumva, dacă își permitea într-un anumit măsură să facă cunoscut slujitorilor, adică că prin slujitori a transmis, pe slujitori a întrebat, avea un pic de simpatie, cel puțin, din partea slujitorilor, că își permitea așa. Mm-hmm. Bine, hai să mergem la următorul. Următorul capitol. Ce a provocat pocăința lui David? Prima întrebare pentru capitolul 12. Ce a provocat pocăința lui David? Felul cum Nathan i-a adus situația. Cum? Felul cum Nathan i-a arătat situația. I-a arătat păcatul lui, l-a confruntat. Adică cred că și felul anume cum Nathan l-a arătat. Pentru că David iubește foarte mult, adică și iubea foarte mult dreptate. Și el... Aici el singur, ca și cum și-a pus verdictul. Ce trebuie să se întâmple la un om care procedează așa incorrect. Păcatul lui David a provocat mânia Domnului. Păcatul lui David a provocat mânia Domnului. Dar vedem că Domnul a trimis pe Nathan la David. Nu i-a plăcut faptul asta Domnului și a spus gata, până aici deja e prea mult ai mers singur. Da. Mm-hmm. Cred că a provocat pocăința lui David și faptul că el a privit dintr-o parte, din altă perspectivă, situația lui când i-a povestit Nathan, comparația asta cu mielușeaua și cu omul sărac. Și vedeți că el la această imagine tot foarte tare l-a mâniat și a spus că este vrednic de moarte. Și când i-a spus Nathan că tu ești omul acesta, el și-a dat seama de fapt cum arată fapta lui în ochii lui Dumnezeu și... Că e vrednic de moarte fapta lui. Deci, evident, confruntarea lui Nathan, asta a fost factorul care Nathan a venit și l-a confruntat. Și gata, el nu s-a mai opus. Nathan l-a confruntat foarte înțelept. Uite aici un exemplu cum se confrunți păcatul foarte înțelept. Nathan i-a pus situația, el singur și-a pus, David singur și-a pus cum spânzurătoarea. Singur el nu a dat seama că și-a băgat singur capul acolo. Când a spus, asta trebuie să plătească așa și așa, și atunci Nathan a zis, tu ești. Tu ești gata, el singur pe el s-a condamnat. Acum, hai să vedem ce ai învățat din alte texte. Ce am învățat din alte texte din Biblie despre confruntarea celui care a păcătuit? Și noi am avut câteva texte aici. Hai să vedem ce învățăm din textele astea. Înainte ca să răspundem la celelalte întrebări. Și primul text a fost din Galateni 6, primele două versete. Ce ați învățat de acolo despre confruntarea celui care a păcătuit? Să-l confruntăm și să-l ridicăm cu Duhul blândeții, zice. Așa, zice. Dacă cineva din voi a căzut deodată în vreo greșeală, deodată omul cade în vreo greșeală, voi cei care... Dar cine să-l ridice? Cine să-l ridice? Cei duhovnicești. Dar de ce anume cei duhovnicești, Lilia? Pentru că ei au înțelepciune de la Domnul. Deci cei duhovnicești să-l ridice cu Duhul blândeții pe cel care a scăzut deodată în vreo greșeală.
Și mai zice acolo, ia seama să nu fii și tu ispitit de păcatul acela, da? Cei care nu sunt duhovnicești, în primul rând, nu știu cum să ridici. Ei pot mai rău să o facă. Și ei pot să fie și ei ispitiți să cadă în păcatul respectiv. Că e atent când trebuie să-l confrunți cineva, foarte atent, să nu ajungi tot acolo. Dar la Matei 7, de la 1 la 7, ce am văzut acolo despre confruntarea celui care a păcătuit? Să nu judecăm, ca să nu fim și noi judecați. Judecăm, cu aceea judecată putem să fim și noi judecați. Oh, exact. Asta e scuza la cei care nu confruntă. Asta e scuza la cei care nu confruntă și asta e scuza la cei care nu vor să fie confruntați. Cei care nu confruntă, ei zic, eu nu vreau să judec, omul are treaba lui, el știe, el își rezolvă, eu nu judec. Și cei care nu vor să fie confruntați, când vine cineva să-i judece, el zice, auzi, n-ai tu ce să mă judeci, nu judeca ca să nu fii judecat. Și exact, versetul ăsta îl pune în față. Atunci înseamnă că nu confruntăm. Atunci când nu confruntăm, să fim atenți că cu ce judecată judecăm, cu aceea judecată să fim și noi judecați. Și aici vedem și David când îi spune, el dă o judecată, judecata asta la el vine. Apoi, adică, conform, dacă punem textele paralel, ce învățăm din mai... Întâi paiul din ochiul tău și apoi, nu, bârna din ochiul tău și apoi o să vezi cum să scoți paiul din ochiul fratelui. Adică cercetează-te pe tine și asigură-te că totul este bine și confruntă pe alții. Adică, deci nu cumva eu să fiu tot exact în aceeași problemă, dar mă duc să rezolv la alții când problema e la mine tot așa, nu? Da. Da, aici mai este și ceea ce spun la Galateni, cei care sunt duhovnicești. Mm-hmm. Doar un om care are standarde biblice, acela poate judeca. Da. Dacă luăm, de exemplu, legislația țării care zice că homosexualitatea e ok și ceea avortul e ok, nu putem să judecăm în felul ăsta lucrurile. Deci trebuie întâi să fim noi oameni duhovnicești, adică așa putem să judecăm lucrurile. Deci pare că ceilalți slujitori al lui David nu judecau așa lucrurile. Nici Ioab nu judecat așa. Numai Nathan nu judecat duhovnicește. Da. Dar din Matei 18, ce am văzut? Ce am învățat acolo despre confruntare? Înainte de a spune sau a face ceva, să mă uit la mine și să analizez bine situația. Apoi bine, să... bine zici, Ion. Asta se referă acolo la 7, dar la 18 altceva spune. Dacă fratele a păcătuit împotriva ta, du-te și mustră-l între tine și... Așa, este o ordine în care se fac lucrurile, da? Da. Du-te întâi și-l mustră tu. Și dacă s-a rezolvat... Bine, închei și... Gata, s-a rezolvat. Dar dacă nu se rezolvă, o lași așa baltă? Zici că eu partea mea m-am făcut-o, gata, ți-ai făcut partea? Te-ai dus, l-ai confruntat și el nu rezolvă. Ți-ai făcut partea, gata, partea ta s-a făcut? Nu, mai iei unul sau doi martori. Așa, nu, partea ta nu s-a făcut, partea ta mai este. Iei unul sau doi martori. Și aici cred că trebuie să iei oameni duhovnicești. Da, e normal aici să mergi la pastor, să-l iei pe pastor. Unul dintre acei doi oameni că trebuie să fii pastorul. În moment ce tu ai mers, ai confruntat? Da, da. Am vrut să întreb ceva aici. Am vrut să întreb, când zice să mergem să mai luăm pe unul sau doi, nu atinge cumva bârfă? Nu. Nu e vorba de bârfă. Acolo spune ca să fii martor. Tocmai de aceea trebuie să le iei duhovnicesc. Aia nu-i bârfă. Bârfă e atunci când te duci discuți despre el fără să-l fii confruntat. Aici nu-i bârfă, aici e confruntare. Te-ai dus tu și nu se rezolvă cu tine. Mai iei unul sau doi. Oamenii duhovnicești, te duci să rezolvi. Dacă nu ascultă nici așa, cum procedezi, care-i pasul următor? Spui la biserică. Spui la biserică, așa. La biserică, da. Așa, și biserica trebuie imediat să ia acțiune. Că asta e problema, că mulți trezesc la etapa asta, nu se face nimic mai departe. El au spus la biserică, la biserică nu se mai face nimic mai departe. Aceea e partea noastră a slujitorilor care avem responsabilitate. Am primit responsabilitate și autoritate de la Hristos, cazul să fie dus până la urmă. Deci biserica trebuie să cerceteze cazul și trebuie să se pronunțe. Și dacă omul ăsta nici cum nu se pocăiește, omul ăsta va fi
dat afară, da? Așa spune. Excomunicat și să fie ca un păgân și ca un vameș. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă să fie ca un păgân și ca un vameș? Nu aibă legături cu el. Niciun fel de legături cu el. Omul ăsta, niciun fel de legături. Iată, asta e toată partea. Deci nu te oprești nici. Dacă ai făcut numai o parte, numai o bucățică, sau două, sau trei, sau patru, dar n-ai făcut toată partea, înseamnă că nu l-ai confruntat pe omul acela potrivit cu Scripturile. La 1 Corinteni, vedem acolo, 1 Corinteni 5. 1 Corinteni 5, ce ați văzut acolo? Nu e bine să trecem cu vederea peste probleme, peste păcate. Așa, dar ca să rămânem în armonie unul cu celălalt. Adică biserica a tolerat păcatul comis de unul dintre ei și n-a luat măsuri, n-a luat acțiuni. Și asta numai decât îi afectează pe toți. Așa? Pavel, sunt păcate permise pentru noi. El zice puțin a luat, dospește toată plămădea. Foarte corect. El zice să dea afară. Și ați mai văzut acolo, vorbești despre urgența confruntării. Ați văzut, Pavel spune în mod de urgență, urgent, zice. Dați afară pe rău acela. Duhul meu împreună cu Duhul, împreună cu voi, adunați la oaltă. Am hotărât, punct, gata, nici nu se pune la discuții. Dați afară pe păcătosul acela. Dați afară pe rău acela, nu mai poate fi rămânea. Deci urgența confruntării, confruntarea trebuie să fie urgentă. Pentru că puțin aluatul spește toată plămădeala. Aluatul este la lucru și lucrează foarte rapid. Urgent. Confruntarea trebuie să fie urgentă când s-a aflat de ceva. Nu se așteaptă, nu se amână, nimic. Urgent. Și de acum tot acolo explică. Cel care a fost excomunicat din biserică, niciun fel de legături cu el. Așa spune, nu? Nici la o masă nu puteți sta cu el. Asta e partea confruntării. Aia trebuie să înțeleagă fiecare creștin că asta foarte greu înțeleg oamenii. Nu știu de ce oamenii vor să se dea că stare spiritual și că ei sunt mai buni, ce ei au o dragoste mai mare decât a lui Dumnezeu, care ne-a spus să nu facem asta. Dumnezeu ne-a spus să nu avem niciun fel de legături cu ei, dar ei cred că ei pot să arate o dragoste mai mare decât a spus Dumnezeu și uite, așa e, pot să-l câștigi, dar nu-l câștigi. Nu câștigi nimic. Nu mai discreditează totul. Dărâmă, nu mai dărâmă. Iată acum, o să vorbesc în actualul de sâmbătă, acum o să vorbesc despre cazul ăsta care un preot de la Metropolia Basarabiei a violat fiica vitregă. Mulți ani o viola și știau despre el, dar nu întreprindeau nimic sau îi mutau dintr-un loc în altul, dintr-o mănăstire în alta, ca să nu strice imaginea bisericii. Și când s-au luat jurnaliștii de ei, atunci chiar e stricată imaginea bisericii de tot. Dacă ei ar fi procedat, cum spune Scriptura, mai că nu numai aici, în multe lucruri nu procedează cum scrie Scriptura, dacă ar procedat cum scrie Scriptura, atunci lucrurile erau puse la punct. Bun, altă întrebare. De unde știm noi că David s-a pocăit cu adevărat? Că el, de altfel, a spus doar o frază acolo. Am păcătuit. Asta au zis. Asta e tot, da? Am păcătuit înaintea Domnului. Asta o frază. Doar o frază. El a postit. El a postit. De unde știm că el s-a pocăit cu adevărat? Din Psalmul 51. El s-a posternat, a postit. El n-a vrut să mănânce. El a recunoscut, când preotul i-a spus, el a recunoscut, am păcătuit împotriva Domnului. Așa, deci imediat a recunoscut. Al cătuit în psalm, al cătuit psalmul 51. Asta este rugăciunea lui de pocăință, nu? Psalmul 51, psalmul... Dar și felul cum a primit moartea copilului. Uh-huh. Am avut în capitolul 12. Da, da. Și anume că el a făcut tot ce e posibil ca să fie anulat consecința asta, așa? Da. Asta era o consecință. De atunci, fapt, postul și rugăciunea au fost pentru ca Domnul să îndure de copil. Pentru că el a postit atâta timp cât a mai fost în viață copilul. Din moment ce a decedat copilul, el s-a sculat, s-a îmbrăcat, a mâncat. Și s-a dus, zice, s-a îmbrăcat, nu pe urmă a venit acasă și a mâncat, zice, da, s-a spălat înaintea Domnului. S-a spălat, s-a îmbrăcat, s-a dus, s-a închinat înaintea Domnului, s-a închinat, ce înseamnă, a acceptat consecința asta înaintea Domnului, da? A acceptat consecința, asta e consecința pe care el a acceptat-o
venit acasă și a mâncat. Deci, cred că asta tot este o faptul cu acceptat consecințe. Ce altă dovadă este că omul este s-a pocăit cu adevărat? Cea mai mare dovadă este? Cea mai mare dovadă? O mai repetat asta? Mai repetat ce? Eu mă gândeam acum la cazul cu Saul. Saul, de câte ori a fost confruntat de Samuel, el dădea vina pe altcineva. Se dezvinovățea. El se scuza. Se îndreptățea, da. Da, el se îndreptățea. David, numai când Nathan îi spune, tu ești acesta? Și el, în primul rând, zice că numai împotriva Domnului am păcătuit. Deci el, în primul rând, recunoaște că tot ce a făcut, a făcut împotriva lui Dumnezeu și asta nu-i corect. Asta e principala dovadă. Deci, vina e a lui. E vina numai a lui. Și asumă absolut toată vina. Vedem în psalmul ăsta, el își asumă toată vina. Nu dă vina absolut pe nimeni. Îl vedem supărat pe Nathan pentru că l-a confruntat? Nicicum. Invers, relația lui cu Nathan a rămas una bună, lui Nathan l-a dat pe Solomon să-l aduci mai mult. Știți acolo când am făcut lista copiilor lui, vă amintiți că de la Batșeba are 4, Solomon e a 4-lea. Îmi pare că Nathan e a 2-lea. La 2-lea copil i-a pus numele lui Nathan. La 2-lea copil de la Batșeba, următorul copil care s-a născut de la Batșeba i-a pus numele Nathan. Asta ce v-ați spune despre pocăința lui. Deci omul nu s-a supărat pe cel care l-a confruntat, a rămas prieten cu cel care l-a confruntat. Omul când s-a pocăit cu adevărat, așa face. Cel care nu a pucat, e cel mai mare vrăjmaș. Vă amintiți? Samuel cu Saul nu s-au mai putut vedea. Samuel se temea că Saul o să-l omoare. Ei nu s-au mai putut vedea până la sfârșitul vieții. Deci mare, mare diferență între oamenii ăștia. Acum, hai să vedem ce am învățat despre consecințele păcatelor lui David. Care sunt consecințele? Care sunt consecințele păcatului este? Păcatelor, că unul a dus la altul, la altul, sunt multe păcate. Ați văzut, multe s-au adunat. S-au adunat un depozit mare și rău de dinamit. Care sunt consecințele? Dați-le om la rând, rând pe rând. Ce consecințe au dat? Moartea copilului. Moartea copilului. Moartea lui Urie. Moartea lui Urie. Moartea copilului, moartea lui Urie. Niciodată nu sabia de casa lui, deci o consecință foarte lungă și... Deci sabia niciodată nu se va depărta din casa lui și noi primul vedem. Ați văzut ce se întâmplă, cum spornesc copiii lui, între ei, s-o moară, groaznic, viol, fica lui violată de un fiu de-a lui. Copiii s-o moară între ei, toată viața, vai, ce conflicte se încep în familia lui. Toate astea sunt consecințe, nu? Amon o violează pe Tamar, Absalomul omoară pe Amon, gata, între ei, toți copiii, ce se întâmplă? Groaznic, groaznic, conflicte care nu se mai opresc niciodată, conflicte de moarte, când zice sabia, asta sunt conflicte de moarte, s-o moară unii pe alții și vor să-l omoare pe el, Absalom vrea să-l omoare pe el. Încă, care au fost, și au fost anunțate imediat atunci, în clipa ce au fost anunțate consecințele? Pedeapsa lui Dumnezeu asupra lui David. Care anume? Despre asta a murit copilul lui, așa cum a spus Dumnezeu. Scris, uitați-vă bine la ecran, asta am spus, spuneți ce n-am scris încă la ecran. Moartea copilului, moartea lui Iuri, niciodată nu se va depărta sabia din casa lui, încă? Nevestele lui vor fi necinstite în fața soarelui. Nevestele lui vor fi necinstite în fața soarelui, că el așa a făcut, el a necinstit nevasta altui bărbat. Și nevestele lui vor fi necinstite și știți cine a necinstit nevestele lui în fața soarelui? Fiul lui Absalom și a pus un cort pe acoperișul casei împărătești și acolo un cort pe acoperișul casei împărătești, de unde l-a văzut el pe Batșeba. Nu interesant cum se întorc lucrurile. De unde l-a văzut el pe Batșeba, de acolo. De acolo, din locul cel de s-o porni păcat acolo, de unde el o hotărât să necinstească nevasta unui bărbat, acolo, în locul cel au fost necinstite femeile, nevestele lui. Și alta este din
casa lui va ridica nenorocirea împotriva lui. Da. Din casa lui va ridica nenorocirea împotriva lui. Asta a fost cine? Absalom. Absalom? Absalom, fiul lui, din casa lui. Încă un lucru este că David singur și-a anunțat una din aceste consecințe, faptul că el a pierdut 4 fii, în schimb. N-am înțeles. Cu 4 fii, când Nathan a spus despre cazul ăla, pilda cu omul cu oaia, David a spus că trebuie să întoarcă împătrit. Și David a întors împătrit. Foarte bună observare, Alex. Foarte bună. Nu m-am gândit niciodată la asta. Da, da. Vrednic de moarte și se întoarcă de 4 ori. 4 consecințe. Da, da, da. Da, drept ai observat. 4 copii, Absalom, Amon, Tamar și primul copil al lui Bathsheba. Mm-hmm, exact. Exact. Ce alte consecințe? Mai este o consecință în versetul 14. Spune că au făcut pe vrăjmașii Domnului să hulească. Așa, au făcut pe vrăjmașii Domnului să hulească. Dar n-am vorbit nimic aici despre Bathsheba. Nu-i nimic? Femeia și avea viața ei liniștită, avea soțul ei. Și deodată se trezește în astfel de probleme. I-a murit soțul, i-a murit copilul și tot așa. Suferința Bathsheba, suferința Bathsheba, asta e suferință, multă. Da, acum iată așa o întrebare. Rămân consecințele după ce o persoană se pocăiește? Da. Da. Dumnezeu hotărăște. Vedem în cazul lui David că da, deci unele rămân, altele pot fi... Dar care au rămas și care n-au rămas? Ce consecințe au rămas și care n-au rămas? De exemplu, în relația cu Dumnezeu, atunci când citim și Psalmul 51, vedem că a fost afectată și relația lui duhovnicească sau așa, dar, zice, a fost restabilit. El se roagă ca Dumnezeu să nu ia Duhul de la el, deci să restabilească bucuria mântuirii înapoi. Deci vedem că duhovnicește în relația cu Dumnezeu, aspectul ăsta, dacă este pocăință adevărată, poate fi restabilit. Dar de consecințele de mai sus care le-am scris. Iar toate consecințele care le-am scris noi mai sus și care au fost anunțate atunci. Dar acolo mai era o consecință și el zice că trebuie să moară. Aha. Deci una a fost anulată, moartea lui a fost anulată. Ce era moartea trebuia să fie. Așa, moartea a fost anulată. Moartea era una din consecințe, pentru că el atunci a spus, bine, când s-a pocăit, așa, nu vei mure. Dar, și mai adaug una, care o adaug, una care nu o spusese. Deci tu nu vei muri, dar nu o spusese aceea până acolo. Care o spune? Copilul va muri. Da, copilul care se naște va muri. Deci înlocuit una, o vedeți? Și da, bine, nu vei muri. Moare el. Moare copilul care se naște. Dar toate celelalte le vedem că toate au rămas. A trebuit restul vieții să trăiască cu toate celelalte, să descurce cu toate celelalte. Nu ne convine asta, tare am vrea să nu fie așa, dar asta este. Asta vedem că este. Tocmai de aceea acum să-ți mărturisești păcatele, acum să te oprești. Pentru că dacă nu, păcatul te înșală și te duce la următor, la următor, la următor. Nu vedeți? Un păcat cum a dus la altul, la altul, la altul, la altul, la altul și s-a făcut, a transformat în dezastru viața lui și viața altora. Hai, așa întrebare acum. Da? Da, da. Pe de altă parte, atunci când te pocăiești, unii, să zicem, să nu te aștepți că ai fost iertat și cu cențele. Da, da, da. Accepți că ele sunt și să nu consideri că dacă ți-ai pocăit, ai făcut, bun, ai făcut un pas foarte important în restabilirea relației cu Dumnezeu,
dar asta nu anulează consecințele și acceptele. Nu te-ai gândit înainte la dânsele, acum... Corect, corect, corect. Hai să... Următoarea întrebare. Ce am învățat despre pocăință din Psalmul 51? David, recunoaște că împotriva Domnului a fost pocăit. Adică chiar dacă el o să vășit lucrul ăsta, adică le-a făcut rău oamenilor, el înțelege că în primul rând împotriva Domnului a păcătuit. Deci așa. Altceva? El cere să-i fie restabilită bucuria. El nu mai avea bucurie. Cere să-i fie șterse fără de legile lui. Cere să-i fie șterse fără de legile. Să fie după îndurarea Domnului, Domnul să se îndure. Da. Deci el cere o inimă curată ca să nu mai repete, să nu mai intre în starea asta niciodată. Voi vedeți, el cere o schimbare interioară, asta îl interesează. Nu cere schimbarea, nu cere anularea consecințelor. Ați văzut asta? Da, și el își recunoaște neputința lui și cere ajutor de la Dumnezeu. Recunoaște neputința lui, cere ajutor de la Dumnezeu, nu dă vina asupra nimănui. Când zice acolo în păcat m-a născut mama, nu înseamnă că dă vina asupra mamei, cineva înțelege așa. Nu, vrea să spună că eu sunt din natură păcătoasă, că m-am născut din natură păcătoasă. Nu-i vinovată nici mama, nici că așa suntem din toți cu păcate, natură păcătoasă ne naștem. Da, aici mai este un moment care la Saul, după ce a păcătuit și nu și-a recunoscut vina, Dumnezeu a luat de la el Duhul Sfânt și a trimis un duh rău să-l chinuie. Și David aici se roagă, nu lua de la mine Duhul Tău. Mine Duhul Tău. Da, da. Știa că putea fi o consecință a păcatului și asta. Exact, nu lua de la mine Duhul Tău. El avea exemplu lui Saul și a fost martor la fapt cum Dumnezeu și-a luat Duhul. Înțelegea pericolul ca să intre într-o stare ca aceea lui Saul. Da. Dar uite că nu intră într-o stare ca lui Saul și a trăit viața bine. Restul. Mai mult el cere de la Dumnezeu îndrăzneală, sau cum zice el, ca să pot vorbi altora. Cu asta fac unii. Din moment ce păcătuit, nu-și mai deschide gura și nu mai zice niciodată nimic la alții. El zice, eu vreau să-i învăț pe alții, învăț pe păcătoși, le spun la alții mai departe. Să-i pot vorbi. Eu cred că se vede și că procedat te neînțeleg și spune, fă să pătrund înțelepciunea înăuntrul meu, ca să nu mai facă. Da. Da, următoarea întrebare. Care sunt adevărurile centrale din Psalmul 32? Adevărul care el le-a nesocotit. Și apropo, Psalmul 32 ne spune cum s-a simțit el până a venit Natan. Psalmul 32 ne dă pe față cum, ce-a fost în inima lui până a venit Natan. Hai să vedem. Care sunt adevărurile centrale? S-a pierdut liniștea. Apăsat zi și noapte. Deci asta e până a venit Natan. Că el zice, până mi-a mărturisit păcatele, așa au fost, așa zice el. De când a păcătuit, până când și-a mărturisit, el a fost cu starea asta. Apăsat zi și noapte, zice mă chinuiesc. Dar chiar și în primul verset spune și de cel cu fără de lege iertat și apoi spune și de cel cu păcatul acoperit. Cred că deja toată lumea, nu... Toată lumea știa de păcatul lui și era descoperit, toți știau ce a făcut el. Și ce spune că cu păcatul acoperit, adică... Nu, păcatul acoperit altceva are în vedere aici, Adriana. Acoperit Dumnezeu. În sens că gata, iertat, șters, asta înseamnă, nu că l-a ascuns de alții. În versetul 2 spune că nu ține în seamă Domnul nelegiuirea. Da, da, deci asta înseamnă. Spune că și fizic nu se simțea bine. Oasele gemeau. Exact. Fizic. Vedem exact cum descrie omul starea de depresie, sau nu? Cum descrie în mod clasic, cum descrie cineva acum starea de depresie? Asta o vedem la el? Asta? Da? Deci păcatul nemărturisit. Și cât daun a adus, câte consecințe a adus și inclusiv în sufletul lui, ce stare în sufletul lui aduce păcatul este nemărturisit. Și neglijența la rugăciune. Versetul 6. De aceea orice om evlavios
când ce are în vedere asta? Dacă el se ruga când era pe acoperiș și nu se uita după Betseba, era altceva. Nu, ci când zice aici fiecare om se roage la vremea potrivită, ce are în vedere? Când a păcătuit, cred că. Ia uitați-vă bine despre ce e tot psalmul. Tot psalmul despre ce vorbește. Este un nu punct... meargă din rău în rău, spocăiască la punct. A păcătuit atunci, deci în cazul lui, chiar dacă a ajuns s-a culcat cu Batseba, atunci au trebuit să roage, nu să lese. Da. Să mărturisească, despre mărturisire aici are în vedere, despre mărturisire vorbește, tot în jurul mărturisirii. Să-și mărturisit păcatul. Asta zici, când mi-am mărturisit, asta când zici, să mă rog, m-am mărturisit, gata. Am recunoscut, m-am dezis, am scos, am dat la iveală, gata. Tot ce trebuie, tot ce implică mărturisirea. Mă lepăd de păcat, nu-l mai ascund, cui trebuie să-l spun, l-am spus, cui am, gata, gata, e tot, m-am încheiat cu el. Vezi, el spune, am tăcut, până când l-am, gata, n-am mai putut, l-am scos. Da. Bun. Hai să vedem ce concluzii ne facem din lecția asta. Mergem la concluzii. Care sunt concluziile pe care vi le faceți, vi le-ați făcut din tot ce am văzut până aici? Deci am văzut Hanun, David. La Hanun n-a fost nicio pocăință, la David a fost o pocăință. Diferență mare, contrast mare între unul și altul. Păcat grav, grave păcate, foarte mare. Păcatul a distrus națiunea, a distrus poporul și a distrus tot. La altul nu a fost așa. Hai să vedem ce... A distrus și la altul, a distrus foarte mult, dar n-a ajuns să distrugă națiunea. Și... Consecințele totdeauna vor fi mult prea mari decât poți să-ți imaginezi. Exact, foarte corect, Liliana. Consecințele păcatelor vor fi mult prea mari decât poți să-ți imaginezi. Păcatul la o persoană afectează pe cei din jur. Păcatul unei persoane îi afectează pe cei din jur. Pe el și pe cei din jur. Familia lui, în primul rând, familia lui. În primul rând a fost afectată grav familia lui. Tot în casa lui, familia lui, soțiile lui, copiii lui. Groaznic. Da? Adrian, ai vrut să zici ceva? Să-mi recunosc păcatul. Concluzii din lecție. Da, și e urgent, nu? Să mărturisesc păcatul urgent. Când îl, cu cât mai degrabă îl recunosc, cât mai urgent îl recunosc, îl mărturisesc, în primul rând, opresc consecințele aici unde sunt ele, pentru că cu cât amân mărturisirea, cu atât mai mult înaintez în păcat. Nu vedeți? El mai mult înaintează, mai mult îi face, tot mai mult și mai mult. Adaugă. Și deci adaugă și la consecințe. Păcatul nemărturisit apasă, face să-ți pierzi liniștea și pacea și apasă greu pe suflet, dar mărturisirea lui aduce eliberare. Foarte corect. Păcatul nemărturisit apasă, chinuie. Din Psalmul 51 vedem că noi ne naștem cu păcat și să încercăm să nu dăm voie acestui păcat să se extindă în viața noastră, să ne apese. Cu o natură păcătoasă. Da? Am văzut dacă comparăm capitolul 10 pe Hanun care... Pui, până la urmă nu și-a recunoscut păcatul și, cum ați spus și dumneavoastră, păcatul ăsta l-a afectat pe el, l-a distrus viața și inclusiv viața poporului. Deci el nu s-a oprit în mândria lui, nu s-a oprit, nu și-a cerut iertare, nu a recunoscut. David a păcătuit și el grav. A mers și el departe, dar atunci când a fost confruntat și a recunoscut și asta a afectat familia lui, viitorul lui, copiii lui, dar vedem că nu națiunea și nu a fost distrus poporul așa cum a fost la el. Și ambii erau împărați, adică
cumva nu le era așa de ușor, să zicem, să recunoască totuși David, un om după inima lui Dumnezeu. Exact. Foarte corect, Liza, ai văzut. Deci, în ce privește păcatul, în primul rând, din ceea ce am văzut, păcatul întotdeauna mare, mic, este un păcat săvârșit împotriva lui Dumnezeu. Și prin păcat, omul disprețuiește cuvântul Dumnezeu, așa spune Dumnezeu. Când a fost confruntat David, nu i s-a spus de ce te-ai culcat cu Batșeba sau de ce l-ai omorât pe Uri. Primul lucru, de ce ai disprețuit cuvântul Domnului? Da. Și atunci dacă noi singuri putem să ne punem într-un pericol de a păcătui, dacă ne lăsăm responsabilitățile, dacă cumva ne relaxăm sau, nu știu, ne focusăm pe altceva decât pe ceea ce avem de făcut. Exact. Când lucrurile în viață se aranjează la locurile lor, trebuie să fim foarte atenți, nu? Și când lucrurile se aranjează la locurile lor, încep toate să meargă bine, te pui pe picioare, cum zicem noi. Când te-ai pus picioare, fii foarte atent, da? Când te-ai pus picioare, fii foarte atent, că tocmai atunci pot veni niște ispite, poți cădea niște ispite care îți dărâmă și te coboară, stai picioarele așa de tare că... Asta e o lecție importantă de luat. Un lucru pe care l-am mai observat e că cu cât poziția socială a unei persoane este mai înaltă, cu atât este mai greu să se pocăiască. Împărat, în cazul lui David, e mult mai greu să se pocăiască pentru că multă lume știe despre păcatul lui. Când ești un om despre care nu te știe multă lume și știi despre tine, de exemplu, că ai făcut ceva, să zicem, dacă ar fi păcătuit un om simplu, nu s-ar fi știut, nu s-ar fi făcut atât acas. Și atunci n-ar fi fost pentru omul ăla atât de greu să se pocăiască. Dar observăm lucrul ăsta și în ziua de azi, că e foarte greu unei persoane publice să se pocăiască. Da, și cât e de grav. Foarte de grav. Da. Din cazul lui Nathan învățăm să nu ocolim păcatele, greșelile celorlalți, dacă le vedem. Da. Să luăm atitudine. Exact, să confruntăm păcatele. Foarte corect. Confruntăm. Este important să avem și un mentor care când ne vede că o luăm nu prea bine, să vină să ne spună în față lucrul ăsta. Pe de-o și parte, la care să mergem și să ne putem mărturisi da, o persoană de încredere. Nu știi ce să faci, te duci și spui, mărturisești și spui, ceri, cum ies din situația asta, ce fac? Ce fac și cum ies din situația asta? Dar nu stai, nu aștepți. Și apropo, de aia are lumea păstori, lucru care nu înțelege asta. Dar să alergi repejor să ceară sfat, să vadă cum iese, ce faci. Bine. Ce întrebări au apărut la lecția noastră? Eu am o mică întrebare. Dacă confrunt, atunci eu mă fac părtașă la păcatul lui? Da. Indiferent, egal ce fel de păcat, mic sau mare, eu trebuie să confrunt. Asta e datoria mea de creștin, da? Da, nu poți să-l lași. Nu-ți pasă nici de el, nu-ți pasă nici de efectele care or să le aibă asupra altora, da? Da? Deci te duci și vorbești, confrunți unul la unul, așa cum învați Scriptura frumos, cu Duhul blândeții, dar se rezolvă. Dar faptul că eu iau parte, adică devin părtașă la păcatul lui, atunci să spunem că nu m-ar interesa de acela, dar mă interesează în primul rând de mine. Atunci eu nu mai sunt un bun creștin dacă acopăr păcatul acela. Păi nu te interesează nici de el, nici de tine, nici de ceilalți asupra cărora poate avea efect. Da? Atunci te gândești și la tine, și la el, și la tine, și la alții, la toți. Da, mulțumesc. Capitolul 12 și la sfârșit
N-am înțeles când se primește că Ioab, când s-a dus și a cucerit el jumătate din Raba și el spune că îi trimite veste lui David, vino de tăbărăști tu împotriva cetății și iau-o ca să nu vină asupra mea cinste. Adică data asta ne spunești tot că Ioab s-a dus singur și David apoi s-a dus sau cum. Și într-un fel Ioab... Da. Foarte corect, da, tot corect ai înțeles. Păi David avea treabă cu Betșeva. De acum, na. Am și eu o întrebare, dacă se poate. Da, am auzit în rândurile creștinilor că așa o idee că Betșeva tot are vina ei, sau adică convinuiesc pe ea. Cum, din studiu înțelegem, dar care că îi se aduce ei în vină asta? Păi, Lenuț, în primul rând, cuvântul nicăieri, noi, în tot textul care am studiat noi, nicăieri Dumnezeu nu îi atribuie vreo vină Batșebei, cu toate că lucrurile sunt, ai văzut, foarte cu deamănuntul luate aici. Cazul ăsta e scris cu deamănuntul în Biblie. Nicăieri Dumnezeu nu îi dă vreo vină. Nu-i dă vreo vină Batșebei, nu are nicio vină. Situația era așa că femeia nu avea unde să se spele. Mai ales eu am fost în Israel, am fost iată cu Danu. Ultima dată când am fost cu Danu, am fost chiar acolo unde a fost casa lui David, locul unde a fost casa lui David, și ne-a arătat valea cum este. Este o casă pe deal. Restul e în vale, tot. Oamenii în vremea aceea nu aveau băi, cum avem noi, cum avem tot. Iată, și acum îmi amintesc cum odată eram în Nepal. Și în Nepal oamenii foarte săraci trăiesc. Și noi stăteam și mâncam în fața unui hotel, dar alături de noi era o casă, nu poți numi casă, o cămeruță mică și o familie mare. Și femeia a ieșit în față și în fața noastră la toți ea s-a spălat. S-a spălat pe tot corpul, dar noi am rămas uimiți de felul cum s-a spălat. Femeia aceea s-a legat cu o de asta, o bucată de material de celălalt de lor, un fel de ștergar mare, s-a legat și a spălat întâi capul și apoi, nu știu cum, dădea, ținea același, ea își spăla corpul, deci era clar pentru toți că ea se spăla, dar nu s-a văzut, deci femeia n-avea altă, că eu mi-amintesc atunci când ea era acolo, dar cum, era toată lumea mânca în fața hotelului unde era pus mâncarea, deci stătea toată lumea, că toți s-au înmărmurit când vedeau asta, dar cum, în ce condiții femeia asta se spăla și cum ea n-avea de ales, n-avea nimic, de altă soluție n-avea. Eu atunci am amintit de cazul Batșebei. Batșeba nu avea, nu erau oamenii cu baie, cu de-astea pe acoperiș, acoperișul la ei plat, pe acoperiș mai sunt corlatele astea și acolo avea un loc unde putea să spele, nu era altul. Femeia s-a dus să spele și a făcut baie. Dacă David a văzut, cred că nici ea nu s-a aștepta că la vremea asta a zilei va putea să fie văzută și uite că n-ar fi făcut asta intenționat și nu vedem pe Batșeba să fi fost o femeie de asta care ar fi vrut să facă intenționat sau ceva, nu? Ba, eu văd pe Batșeba chiar că s-a supus cuvântului unsul Domnului. Nu a reacționat. Ea zice că a fost adusă, dacă nu mă înșel. Adusă, exact. A fost adusă înaintea împăratului. Nu îi putem noi băga vină lui Batșeba nici cum. Nu. Și încă o întrebare, dacă se poate. De ce credeți că cronicarul nu a spus despre această caz? Adică am văzut că nu este scris la un cronic despre asta. Da, interesant, nu știu. Idei n-am. Voi de ce credeți? Interesant, la lecția precedentă am văzut că în ce privește aducerea chivotului la Ierusalim în cronic. Dă mai multe detalii. Și asta era actual pentru dânsii. Ei construiau templu.
Da, aici cred că informația asta nu avea să le dărâme duhul la cei întorși din robie. N-avea cum să lucreze la zidirea lor. Nu știu, nu știu. Perspectiva lui Ezra. M-am gândit și eu că poate aducea ceva detalii care, cum am văzut și în cazul cu chivotul, că chiar acolo multe detalii care au dus lumină. Așa. Nu te aici niciun fel de detalii. Deci, toate detaliile ne-au fost date. Pot să pun și eu o întrebare? Da, Alex. Ar fi putut... Pentru că eu m-am gândit cu cineva. S-ar fi putut că... David să reușească, să o cucerească, să o impresioneze cumva și să o amăgească în așa fel ca ea să nu-și dea seama. Dar totuși ar fi putut să refuze. Înțelegeți, noi gândim în termeni de-a noștri, nu gândim în termenii din vremea aceea. Noi gândim în termeni de-a noștri când femeia e egală cu bărbatul, când... Nu gândiți în termeni de ăștia. Femeia a fost adusă, femeia, nu vezi, despre ea se vorbește ca de... Da, mai ales având în vedere capitolul 13 cu Tamar. Da, exact. Da, ați văzut cum s-a procedat cu Tamar. Ce să vorbim, dar un pic mai devreme a fost cazul cu Abigail, când Abigail l-a confruntat pe David. E, dar cum a făcut-o? Ți amintești cum a făcut-o? E adevărat, l-a confruntat Abigail asta, că Abigail n-a văzut la picioarele lui, a căzut acolo, roaba ta, roaba ta, spăl picioarele, ți amintești cum a vorbit? Cum a început și cum a terminat, dar cum a pus ea pe care înainte. Înțelepciune fantastică, fantastică Abigail asta. Uimitor de înțeleaptă femeie. Da. Bun, hai să mergem la aplicare. Și eu vă dau întrebările pentru aplicare la care tare, tare mult vă îndemn să meditați la ele. Primul este, există păcate ascunse în viața ta? Zic la el, ele erau ascunse. Gândește la David, există păcate ascunse în viața ta? Ce produc păcatele astea? Tot acolo, tot la întrebarea, tot la asta. Ce produc ele? Ele nu pot sta așa. Ați văzut păcatele astea ascunse? Ele nu sunt ca ceva care gata s-au făcut, ele stau depozitate. Nu, ele produc mai departe. Ele schimbă gândirea. Te tâmpiește, nu știu cum să zic. Nu te recunoști tu pe tine. Transformă în mișel. Te face, nu te recunoști pe tine. Și unde e David? David, omul care... Un om deosebit, cum îl vedem noi. Nu putea bea apa de la ostașia. Nu vă amintiți când a adus de la Betleem apă și odată a bea și a zis, nu, eu sângele ăsta n-al pot, ăsta e sângele lor, eu n-al pot bea, eu vărs. Dar sângele lui Uri îl bea ușor. Aici. Ia soția, ia viața, tot ușor la Uri. Cum n-al recunoști? Alt om. Deci asta există păcate ascunse, dar ce produc păcatele acestea? Ce fac ele? Ce lucrează ele? Ele ceva fac? Produc, nici nu sună bine, dar nu știu, înțelegeți ce vreau să zic. Ele fac ceva, ele fac ce crea, ele aduc ceva, duc mai departe, ele merg mai departe. Următoarea întrebare. Cine și cum te împinge la păcat? Iată, în cazul lui Hanun, ați văzut cum a fost. Un om cu autoritate, un om cu experiență. Tot așa pe urmă a fost în cazul lui Absalom, vă amintiți? Ahitofel, deosebit de înțelept era Ahitofel acela. Uite, el îl împingea să facă prostiile cele mai mari. Cine și cum te împinge la păcat? Sau poate nimeni, cum în cazul lui David. Numai cum firea lui. Că nu i-a zis, niciun om nu l-a trimis la Batșeba. Altă întrebare este, 3. Cum te afectează faptul că nu vrei sau amâni mărturisirea? Deci nu vrei să mărturisești sau amâni mărturisirea?
cum te afectează când, faptul că nu vrei, faptul că nu vrei, nu vrei sau că amâni mărturisirea. Ați văzut, David, ce a spus acolo, oasele, ce de el, ce stare apăsată are el, nu se poate bucura, nu poate merge înainte, gata, blocat în viață. Vă zic, în termeni moderni, exact cum ai descrie depresia. 4. Ai mărturisit înainte, anterior, înainte, ai mărturisit, ai o experiență a mărturisirii păcatelor. Ce ai experimentat atunci? Cum a fost atunci? Ai înainte, în urma ta, ai o experiență a mărturisirii păcatelor. Poți să-ți amintești cum a fost atunci? Ce a fost? Ce a adus asta atunci în viața ta? S-a întâmplat să vezi cum un păcat pe care încerci să-l ascunzi te duce la altele mai grave? Să vezi un păcat? S-a întâmplat să vezi cum un păcat care ai încercat să-l ascunzi te duce la altele mai grave? Iată, poate asta... La alții ai văzut. Dar uite, David, el parcă credea că el e excepție, el e favorit, el e excepție. Vreau să spun, ispita asta o avem toți. Ești conștient că tu nu faci excepții în privința consecințelor păcatului? Ești conștient că nu faci excepții? Că crezi că da, asta e drept, e scris în Biblie, dar nu, în cazul meu nu va fi așa, la mine e excepție. Vă spun că i-am auzit pe mulți care au păcătuit, ei, înainte de a merge la păcatul ăsta curvii, s-au gândit, ei, dacă David, omul lui Dumnezeu, a făcut, o să-l fac și eu. Dar vedeți, David, omul lui Dumnezeu, care s-a pocăit profund, de plin, și l-a costat pe David, pe omul lui Dumnezeu. Deci când te gândești la plăcerea asta și încerci să te justifici că a făcut și David, numai decât pune în calcul tot ce a fost după asta. Numai decât pune în calcul consecințele. Nu poate să nu fie fără consecințe. Și ultima întrebare. Există persoane despre ale căror păcate cunoști și trebuie să le confrunți? Când vei face aceasta? Există persoane despre ale căror păcate cunoști și trebuie să le confrunți? Când vei face aceasta? Și vreau încă o dată să vă amintesc că cuvântul lui Dumnezeu, care noi îl studiem, uitați-vă, studiați singuri în timpul săptămânii, studiați în grup, studiem apoi aici împreună, toți discutăm, să știți că tot cuvântul acesta, atât timp cât nu mergem să-l punem în aplicare, el nu dă roade, nu ne transformă. Trebuie neapărat să ne grăbim fiecare la aplicarea lui. Iată, toate întrebările astea, vă îndemn mâine dimineață, gândiți-vă bine și imediat acțiunile care Duhul Sfânt întrebați pe Dumnezeu să vă conducă prin Duhul Sfânt la acțiuni concrete pe care trebuie să le faceți. Și atunci când Dumnezeu vă arată, nu amânați deloc, grăbiți-vă imediat să mergeți la acțiunile astea pe care Dumnezeu vă conduce să le faceți. Și așa Dumnezeu vă aduce bucurie, iertare, pace, liniște, soluționarea problemelor. Așa Dumnezeu vă aduce creștere spirituală la fiecare din cei care suntem în grupul ăsta și învățăm sau cei care vor privi apoi video online. Apropo, știți că pe canalul Bisericii, dar și pe canalul Moldova Creștină îl punem la community acolo și puteți să distribuiți video-ul ăsta, pe urmă să-l dați la prietenii voștri, la toți în timpul săptămânii și invitații la studiu cu noi. Numai decât dați-le și link de unde pot lua cartea,
ca să se lepească și ei la studiu. Invitați-i la grupul vostru mic, acolo unde sunteți. Invitați totdeauna pe toți oamenii. Povestiți-le istoria asta care învățăm noi. Și așa invitați-i să vină să se lepească împreună cu noi.